Bună ziua, dragii mei! Acesta este Sfinxul Dobrogean de pe culmea Pricopanului din Munții Măcinului. O să vă arăt exact structura lui ce a mai rămas. Și din ce-i făcut. Uitați piatra, cum este spartă până jos. Orice dinamitare la cariera de piatră aflată pe partea cealaltă a versantului poate să afecteze structura și să rămânem fără simbolul culmii Pricopanului, Sfinxul. O să încerc să vă arăt și de sus gașca noastră de căței. Să încerc să vă arăt și de sus din ce-i făcut Sfinxul. Uitați partea de sus a Sfinxului. Pur și simplu această bucată de stâncă formată din două roci formează Sfinxul. Vedeți, jos deja la bază e fisurat. Uitați. Și jos, cum cade bucățile de granit, să desping. Toată e spart, totul e fisurat, dar și aici. Asta e ce se află la el. Mai fotografiez că nu știu cât o să mai reziste.